Help me. Bună, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Ana Maria și ne vom juca în continuare Hogwarts Legacy. Am pierdut numărul episoadelor pe care le-am făcut din acest joc, dar îmi place tare mult și sper că și vouă vă place și că sunteți alături de mine în această poveste. Dacă vreți să vedeți toate videourile, atunci în descrierea acestui video voi lăsa un link cu playlistul acestui joc și în colțul din dreapta sus videoul anterior. Dacă vă place, nu uitați să-mi dați un like, abonați-vă la canal pentru a fi notificați de fiecare dată când încarc un video nou. Și acum haideți să vedem ce vrea domnișorul acesta. Cred că vrea o poțiune de la mine, este bine, eu am de toate. Hoho, am vreo 20. Da, liniștit, ia uite aici. Ești de-al meu. Bun. Vom continua acum să facem de inside quest-urile pe care le avem, dar mai avem o flacără de descoperit în această regiune și aș vrea să mergem acum să o luăm, apoi trebuie să ne întoarcem la Albie Weeks pentru a îi spune cum ne-am descurcat în zborul pe mătură în ultimul traseu cu zborul de mătură. Ia să vedem acest Merlin Trial. Ce are? La ce ne supune? Cred că trebuie să distrugem acele cristale. Sau nu? Trebuie să reconstruim cu repower. Sper că suntem suficient de aproape. Una. Ultima oară am avut 4 de astea. Când am avut un Merlin Trial similar. 2. Ăla e cam departe. 3. Atât. Bun. Perfect. Perfect. Și am primit și un talent point nou. Ia să vedem pe ce îl asignăm. Nu aici, nu aici, nu aici, nu aici, ci aici. La Dark Arts. Hai să punem la Dark Arts la ceva. Flipendo nu prea folosesc eu. Stupefy. Arrest momentum. Has the same effect as curse. No spells. Bombarda. Hai să folosim bombarda. Am început să folosim. Punem aici talent point-ul. Bun. Albie Weeks, dacă nu mă înșel, este în Hogsmeade. Deci avem cale lungă până acolo de mers. Vom merge să luăm această flăcărică, ultima din această zonă. Apoi ne teleportăm la Albie și vedem apoi în ce quest ne băgăm. Mai dăm și un revelio ca să descoperim lucrurile, să ne rămână pe hartă. Levioso. Știți ce ar trebui eu să mai iau? Un giant purple toad, sau nu știu dacă era purple, dar un giant toad, pentru că nu o să pot să fac breed dacă nu am 2. Momentan am unul singur. Which is a problem. Clagmar Coast. Yuppie! These rocks have seen better days. În sfârșit am traversat marea. Hai să luăm și baloanele astea. Am spart oricum la baloane în ultimele plimbări, regiuni și așa. 1, 2, 3. Ah. Mă cert cu controllerul. This could prove dangerous if I'm not careful. Ce e această platformă?
Oricum și în regiunea asta o să avem foarte mult de explorat. Avem o grămadă și de Merlin Trials, avem și Field Guide Pages, am găsit și Demi-Guides. Oho, avem o grămadă de călătorit. Flue powder. Bun. Ați văzut că nu mai vorbește gagica asta de la Flue powder? Și ia să mă uit eu pe hartă. Practic am descoperit toată regiunea de jos. Foarte mult am avut de mers, dar acum e bine că ne putem teleporta aparent oriunde. Mergem puțin în Hogsmeade să vedem Albiwix ce părere are acum despre upgrade-ul lui. O să-l și cumpărăm. Bănuiesc că o să-i spunem că a fost ok, ne dă upgrade-ul. Nu știu dacă să și cumpăr toate măturile pe care le are, pentru că pe de o parte nu am nevoie de ele, pe de altă parte ar trebui să le iau ca să fac pagine din colecție. Vedem câți bani am și dacă ne ajung sau nu. Face Hogsmeade, e împodobit de Crăciun, peste tot brăduți, ghirlande. Ei, dacă ai ști tu. Dar hei, nu mă băgat pe partea cu upgrade-ul. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Haide, m-am întors la Albiwick. Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South Course. Fantastic! Your broom performed well then? The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. I shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. Couldn't have done this without you. Ah, ok, deci upgrade-ul nu-l luăm acum. Dar am luat să ne updatăm colecția cu mături. Și am terminat quest-ul cu el. Bun. Bun. Știți ce vreau să mai văd? M-am uitat pe hartă puțin mai devreme. Și dacă mă duc pe World Map, mi se pare că aici dacă facem zoom out nu ne arată în de partea dreaptă numărul de Flue Flames descoperite, dar m-am uitat eu așa ochimetric și pare că toate cele pe care le avem pe hartă sunt descoperite. Da? La fel și cele din Hogsmeade, dar în Hogwarts mai avem una de găsit. Parcă aici, da, asta de jos de aici. Și atunci zice, hai să o descoperim și pe aceasta, pentru că atunci când vom face asta, vom primi un achievement pe Steam. Că am descoperit toate Flue Flame-urile. Dacă nu sunt chiară și văd bine, ăsta e ultimul care ne-a rămas. Eu zic să încercăm. Dacă nu, asta e, oricum, e bine să-l descoper, da? Ar fi bine să l-am descoperit. Pare că e undeva spre etaj. Dar nu știu pe unde ar trebui să mă duc. Cred că de asta nici nu l-am găsit. Poate pe aici. Pe aici am mai fost? Nici nu se știe. Am fost, n-am fost. Bun. Și mai este un achievement pe Steam pe care eu încerc să-l fac de mai mult timp. Sau mă rog, încerc să-l fac. Nu m-am chinit foarte tare. Dar m-am adus, îl tot văd pe acolo. Ce drăguț. Totul e împodobit. Și anume să urcăm în cel mai înalt punct, pe castel. Acum, nu știu exact care e cel mai înalt punct. Ne putem uita pe hartă și să vedem care e cel mai înalt turn al castelului și să încercăm să mergem acolo. Cred că trebuie să o iau pe scară sus. Dar, na, nu știu dacă e ceva atât de important. Dar aici clar n-am fost niciodată dacă n-am descoperit acest Flue Flame. Și, așa cum am spus, am primit și achievement-ul. Practic, am găsit toate Flue Flame-urile, ne putem teleporta repede oriunde pe hartă.
Revelio. Accio. Revelio. Am mai găsit și 2 pagini. Da, nu știu cum... Noi am explorat destul de mult, nu știu cum în zona asta chiar n-am ajuns niciodată. Bine, sunt sigură că mai sunt zone prin castel unde nu am ajuns. Unde nu am pășit. Este foarte mare. Și... le vom descoperi cu siguranță, nu fac griji. Dar mi se pare ciudat că nu le-am găsit. Și aici este un cabinet? Oh, ce drăguț! Hai să-i găsim cheia. Am nevoie de acest cabinet. Mai am de găsit 3 în total în castel. Ce bine! Nu vine să cred. Poate iese cheia din cufăr. Cum ar fi? Nu. Se pare că n-am avut dreptate. N-a ieșit din cufăr. Revelio. E pe aici pe undeva. Trebuie doar să o auzim. Ia uite-o. Am și auzit-o. Înainte să mă duc după ea Levioso. Stai să iau și pagina. Hai că știu unde te duci. Știu unde te duci. Știu unde te duci. Yay! Super! Bun. Bun. Și pe aici unde mergem? Revelio. Nu știu exact unde am ajuns, dar în zona asta pare că chiar n-am fost. Explorăm zona și după aceea merg la... merg la un quest. Cred că vom merge să vorbim cu Poppy. Revelio. Atâta tot în cufăr? Pe bune? În toată asta doar în cufăr? Și da, aud o pagină pe undeva, dar... nu e înăuntru. Revelio. Aici odată. Aici trebuie să-i dau un depulso. Și depulso... am crezut că este un puzzle 3 sau ceva. Nu, pur și simplu am mai găsit o cameră. Interesant. Și avem de găsit un fluturaș care este undeva la băi. Deci înapoi pe culoar. Aici undeva, dar nu știu cum de nu l-am observat. La ușa din stânga, unde e ghiveciul ăla. O fi în baia din stânga. Da. Bună, fluturaș! Bun. Și aici? Un nou pod către afară. Nu mă duc încolo. Mai mult mă interesează zona asta, unde nu știu cum de n-am fost. Deși aici cred că am fost... Da, oba.
Revelio. Da, aici am fost. Și încolo se pierde sonorul. Undeva deasupra, dar nu știu unde este. Bun. Hai să vedem la quest. Deci acum dacă ne uităm aici unde sunt dedelii închis, trebuie să mai găsim doar 2. Nice. Facem meet Poppy in the Forbidden Forest. Because why not? Așa că ne mergem aici. Să vedem ce zice Poppy. Să avem grijă pe aici. Și eu m-am găsit să not. Stați așa să mă întorc. Mă urc pe mătură. Cea mai rapidă cale. Din ce mi-aduc aminte că vrea să ne întâlnim cu centaurii. Hai să vedem ce a hotărât. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to Snidgets. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure it'll all be fun. What happened? Oops. Nici nu sunt de 20 de ori mai mult decât suntem noi. Please, we were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Nasol. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Vă las la bătaie? Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Nu sunt foarte prietenoși centaurii ăștia. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? A Snidget. In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Find me, adică intrați iar pe aici, o să vă întâlniți iar cu toți centaurii, probabil o să muriți. Da, voi veniți să mă găsiți. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal
doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. Și eu să mă duc să o găsesc. Tu te duci la bibliotecă și eu să mă duc să caut? Ok. Bine. Atât? I hate to see a creature get put down like that. Revelio. Ok. Asta a fost tot pentru moment. Quests. Speak with Natty outside of Hogsmeade. Mergem aici. Track quest. Outside of Hogsmeade. Păi Hogsmeade Map, cel mai apropiat point de travel, cred că e ăsta. Față de locația respectivă. Ne punem aici și mergem să vorbim și cu Natty. Vedem cu ce ne mai ajută. Aș vrea să mai vorbesc cu Sebastian. Sunt curioasă ce s-a mai întâmplat pe partea aceea, doar că nu m-a mai contactat. O să mă uit dacă n-am vreun quest de la el, din câte știu nu m-a mai contactat. Bineînțeles, trebuie să o așteptăm să se facă zi. Are you ready to put an end to Harlow? Speram și eu că e în formă de gazelă. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agapus Mrs. Bickle, Archie Bickle, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Okay. Very well. I'll speak with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Ok. Mergem să vorbim cu prietenii noștri. Nu știu dacă e în casă sau e doar în spate, undeva. E acum... I should check there. Please tell me you didn't take it. Mr. Dibble, may I speak with you? Dibble. It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." Adică un fel de I've been șantaj. able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer.
I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Ok. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? Now to find Mr. Bickle's other two friends. Cred că aici nu trebuie să intru. Mrs. Rabe, Oh, Isco, what have I done? Hai să discutăm, Gagico. Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker. Serios? Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Sper ciudat că Some evidence worth hanging on chiar to. toată lumea se bazează pe un student de anul 5. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Era ceva cumva, aveam ceva pe sus, nu? Pe unde ies? Mai avem de vorbit aici cu Agabus Filbert. Agabus Filbert must be around here somewhere. Agabus. Nu e Agabus. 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 Hello there. Hello. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. Aww. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But Dacă le e frică. perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Foarte Harlow posibil. committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small Dulcibella. book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Super. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Avem Mr. și aici un Bickle's level friends. 3 pe care apare nu l-am Now to discutat find până Matty. acum. Și înăuntru chiar sunt niște cufere.
Revelio. Unul aici. Ăla e afară. Da, să vedem dacă e ceva și sus. Încă unul aici. Unul aici. Și ăsta este afară. E de la de care trebuie să mă ascund, mi se pare. Bun, și acum trebuie să mergem la Nati. Eu mai tot dau revedio, că dacă mă uit așa pe hartă, mi-arată că avem o grămadă de chestii nedescoperite în Hogsmeade. Sincer, nu știu cum, dar... Revelio. Bun, unde am trecut pe lângă ea? Nati, Nati, Nati. Level 1. Astea deja le-am făcut de 1000 de ani. În acest moment, practic. It's not like Natty to 1000 be de late. ani. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Serios, acum am mai pus să-mi vin până aici ca să mă duc înapoi. Naughty, naughty gecko. Naughty gecko. Natty must be around here somewhere. Asta de la must și la, de fapt, ce se întâmplă. Revelio. E o diferență imensă. Unde-i, mă? Revelio. No, aparent era bine acolo unde eram. Ui! Nu, e răceapa, e ok, stai liniștită. Dușulețul de dimineață. Ce s-a întâmplat aici? Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Da, și... Intrăm. Mergem aici în spate. Nosy little students get what's coming to them. Ha, ha, ha. Revelio. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Nu-i nimic, Nati, vin imediat. Stai așa. Footprints led to this room. There must be another way forward. Revelio. Bineînțeles că acum nu se mai văd footprint-urile. Hidden door. Option. Find Agabus Filbert's Book of Poems. Find Otto Dibble's Love Letter. Păi cred că le vom găsi pentru că I need to find her quickly. mie îmi place să-i inspectez tot.
Așa că sper că le vom găsi. Un collection, nu e collection chest, e chest normal. I'd better be sure I'm not seen. Încercăm acum. Știm că nu prea ne iese. Be reckless enough. He wants them alive. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. Just keep an eye out. I'm just warming up. Bine că n-aveam opțiunul să nu mă vadă lumea, că n-aveam nicio șansă. În loc de asta vreau... Cred că Daisies. You'll be sorry you did that. Look what you've done. You pay for that. Revelio. I mean, I tried. It's not gonna happen. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Păi și distruge, nu? Nu, acolo nu mergem, că n-avem ce să facem. Du-te și vezi what was that sound. Revelio. Aici este un collection chest. There'll be nothing but trouble. About time. Confringo. Hai, dăm niște ancient magic. Revelio. Aici mai e ceva? Nu. Acolo un cufăr. Book of poems Dulcibella. that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Bun. Bineînțeles că e un unidentified item, că... Na. Hai să ne băgăm pe aici prin cotloane. Mai luăm un chest. Revelio. Ai. Ce dracu e cu sunetele astea? Ha. Revelio. We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that bandit. Asta chiar a funcționat bine. Expulsion! Confringo. Expulsion! How dare you do such a thing to me? Quite conductive, aren't we? Expulsion! This is not going well for you. Not going well for you, cred. Bye bye. Revelio. Bun. Mai departe. Asta e un fel de X-Mars de spot. Revelio. Natty must be here somewhere. Aud o pagină.
Sau e doar unde trebuie să mergem? You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Ray. Ok, vorbim cu el. Stai să aprindem focul aici. Trebuie să punem focul în loc de asta. De ce nu pot să aprind focul? Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Las că te salvez eu acum, știu, ala Homora 3 style, liniștit. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any Okay. idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Ok, acum simțeau și... It must be blocked by something. Simțeau și baghetele și... Super puternici erau. Și tu la fel? Bine. Bine să te salvezi, mă duc să caut. Ah, somewhere in this room. Adică aici. Revelia. Mr. Abe's wand could be in there. Oh, pe aceeași direcție. Chiar simplu. Mr. Abe's wand. He'll be glad to have this back. Mr. Abe, Descurcă-te. I Ești found aici. your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Gata? Asta a fost tot? Hai, scoate și pe Nati. Scoate, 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 scoate. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. Dar tot mai We mi owe our arată lives to că you, este ceva bravery. lângă. Nu că I e, may be too weak to ci separate se you both, aude. but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Oh, suntem Be prieteni prepared for a acum. fight. These Ashwinders must pay. Undeva de deasupra se aude. Revelia. Sau cel puțin așa mi se pare. Nu, pe unde am venit? Revelia. Ok. Ce ciudat. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Hai. Încercăm. Oare se auzea deasupra din Hogsmeade, adică... Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. The troll Oh, dispatcher. thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Abe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous Oh well. men. Actually, Ce să faci Officer acum? Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders.
In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Yes, Okay, officer. we Do understand. you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Dacă ți-ai face treaba, That's I. poate că n-ar mai You fi may nevoie wish să to ne speak implicăm with your noi. mother about this before I do. My mother Săraca. will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Bun. Super. Revelio. Aici nu se aude, deci probabil că era acolo înăuntru pagina. O să încercăm să ținem minte, dar stat de multe lucruri care am zis că le țin minte. Bun. Păi, nu știu ce am putea să mai facem acum repede. Mamă, quest-ul ăsta trebuie să fie în level 37. Wow. Mă rog, nu trebuie, dar este sugerat. Rescuing Rocco sau Birds of a Feather. Am putea să facem aceste misiuni. Locate on map. Sunt undeva în regiunea sudică de unde am plecat. Cel mai apropiat, Flue Flame, cred că este aici. O să mergem acolo și încercăm să salvăm pe Rocco, dar asta vom face în videoul viitor. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canal pentru a fi notificați atunci când voi publica un video nou. Eu sunt Ana Maria, până data viitoare v-am pupat, să aveți o zi faină!